Deci, salutare toată lumea, astăzi vă găsim la un episod de vreo o lună, două, nu știu. Știți că am făcut video ăla cu mi-au o nouă kendama, cu Chrome Swiss kendama altit. N-am mai luat-o, mi-au scos-o ei de pe... mi-au anulat comanda și am vrut și eu să o anulez, că spunea că vine în 30-60 de zile. Așa că m-am luat un Solid Green la Sweets Prime. Știți, tradiție. Vreau să-mi iau un Chrome Deluxe, dar m-am gândit, dacă tot m-am obișnuit cu Sweets, să rămân cu Sweets. Așa. Hai să vă arăt și avalanșul. Avalanșul săracului, vai de capul lui, ia uitați. Aude aici. Chianul. Cam așa arată. Aici. S-a dus naibii, am lipit-o. Și s-a cam deslipit. Vine de aici, de unde mi-e degetul. Cam până aici ruptura. Am șurub. Hai să nu se mai miște cupele. Și da, m-a ținut. 3 luni m-a ținut. Ia spai. Da. Așa că nu l-am salvat, n-am salvat carul, l-am dat și da. Și aia fake, care pe aia am aruncat-o de mult. Deci da. Și o să pun pauză sau să găsesc un cadru să dau câteva scheme. Așa am revenit. Dar nu prea se vede bine. Nu prea știu eu cine știe ce. Nu găsesc cadru și cred că o să fac un video separat cu scheme. Că da. Rom de Europa. Și da, cam atâta. O să fie încă așa. Am glumit. Ba! You can see me.